am să refac acest gard din cauza că scândura este putredă și cimentul este mâncat. După cum se vede, acest stâlp se duce jos. Iar gardul este putred. Am să fac un gard metalic. Am să sudez țevi. Deci toată structura o să fie din fier și are să fie din țiglă metalică undeva la 1,20 m. Întâi de toate voi da jos acești stâlpi. Voi verifica temelia să fie cât de cât dreaptă, pentru că a venit puțin în această parte. Voi da jos toate scândurile astea și stâlpii de metal, țevile pe care le voi pune, vor fi un pic mai groase și eventual prinse în ciment. Trecem la acțiune. Am pus 6 țevi de 60 la o distanță de 2 metri una de alta. Le-am sudat ceva mustăți, după care le-am prins în beton, le-am aliniat cu ața ca să vină drept. Din vechea temelie am decupat puțin în dreptul țevilor ca să pot intra cu cât mai mult beton, să le pot întări. Am făcut câteva găuri în veche temelie și am ieșit cu niște nituri. Am pus plasă de buzău și voi veni cu o altă temelie undeva la 15-20 de centimetri în afara celei vechi. Iar aici, la final, voi încheia, pentru că și care 1,20 m, cred că sunt de ajuns 2 bare de fer. Probabil voi mai pune o alta la mijloc ca să-i dau cât mai multă rezistență, deși nu este necesar. Pentru a o suda cât mai bine, să prindă cât mai bine, am să o tai puțin marginile de la țeavă, în locul în care vine stâlpul. I-am făcut un semn. În locul în care o voi suda, i-am făcut un decupaj pentru ca să o prind mai bine cu câteva puncte de sudură. După ce i-am făcut decupajul, îi voi da câteva puncte de sudură. Cam asta este. La fel voi face și cu celelalte țeavă.
Am sudat câte 3 bare, aproape până în capăt, și am făcut cofragul pentru a turna cimentul. Mai am de finalizat aici la stâlpul porții, să completez cu 3 bare, iar în această parte va veni poarta. O poartă mare. Așa arată gardul înainte de a-i pune șipca metalică. Am polizat aceste țevi pentru a-i scoate rugina, după care am aplicat un strat de grund. Am pus acea scândură în partea unde se termină temelia, pentru că va opri pământul să vină la vale peste șipca metalică. Și aceasta este poarta pe care aproape am finalizat-o. Mai am de făcut încuietorile. Astea sunt șuruburi mai speciale pentru că au capătul mai lat și fac să intre prin țeavă. Așa arată proiectul finalizat. Un gard de șipcă de 1,20 m, prins în 3 locuri, în partea de sus, în partea de mijloc și în partea de jos, cu puțină distanță între ele. Iar în partea de jos este poarta. Aceasta este poarta la care am lucrat foarte multe zile. Este o poartă mare cu o poartă mică în mijloc. Tabla din partea de jos este o tablă groasă cu o formă foarte frumoasă. Poarta din mijloc
este o poartă mică, i-am pus un mâner, iar aici i-am pus o broască, la fel ca la ușă, cu cheie. Are un mâner și în partea din deal, din partea din interior. I-am dat această formă. I-am pus două balamale. Și pentru a deschide porțile mari, aici sunt două zăvoare cu pedică în partea de sus. La fel și în partea cealaltă. Partea asta nu se poate deschide dacă nu este deschisă cea din partea dreaptă, pentru că o blochează această țeavă din partea de sus. Deci întâi se deschide această poartă, după care se poate deschide și cealaltă. Nu aveam destul spațiu ca să fac o poartă mare și o poartă mică, pentru că vreau să las drumul destul de lat ca să poată intra o mașină fără probleme. Acestea sunt cele două țevi de susținere ale porții, țevi foarte rezistente. Am căutat să pun două balamale foarte mari care să le susțină pe amândouă. Am căutat să merg în aceeași direcție cu gardul. Așa se văd porțile din partea din interior. Culile de policarbonat le-am prins din partea din interior ca să păstreze acel aspect frumos în partea de exterior, unde se văd toate cele țevi. Am folosit șuruburi speciale, acele de tablă, care penetrează fierul. Le-am prins în 3 locuri. Aceasta este broasca. Se deschide și se închide foarte ușor. Aici este încuietoarea. Cheie. Iar acestea sunt zăvoarele cu blocaj în partea de sus, în momentul în care vreau să deschid porțile. În partea de jos am lăsat ceva spațiu, pentru că drumul va fi betonat și mă voi ridica undeva la 10 cm cu ciment. În partea din dreaptă este mai mult spațiu și mai puțin spațiu în partea din stângă, pentru că am vrut să merg pe aceeași linie cu gardul, să dea un aspect plăcut. Dar drumul fiind în pantă, atunci din această cauză se vede acest decalaj. Totul este drept, am pus la cumpănă, iar partea de jos o voi închide într-un mod frumos după ce voi betona acest drum. Cam acesta este proiectul finalizat.